Hei toată lumea, am găsit la un nou episod de Plants vs Zombie. Nu m-am uitat la pe like-urile pe care s-au strâns la episodul trecut, dar nu m-am păsat și mi-am zis tot să mai fac un episod, că n-am de ce. Bun, hai să vedem. Am zis destul de greu acum, încă aveam total mult de lucru. Oh, nu l-am auzit pe foaie. Domnul soare. Sper să țină aia. Bun, acolo. Chem pentru un cumul la încasă. Că n-ai vine un fix acolo. Am un cartof. Ok, hai să am pus un cartof la tipul ăla. Hai să pun de total complicat. Cu multe plante va fi mult mai complicat. N-am cartof să-i pun la ăla. În primul rând să bine, că trebuie în aceeași bine. Hai, poate. O să pun lucrurile mele pe telefon. Am pus să bine cu întâlnire și așa. Bun, hai să plantăm. Mă întreb ce plantă vom câștiga. Mă amintesc că mai sunt câteva chestii, nu sunt mai așa, dar o fi extrem de greu de calcul jocul ăsta. Acolo bine că am construit ușurile, o să descurce foarte bine asta. Acolo pot să fac și chestia asta și... Da, e un minigame asta. E un minigame. Aș vrea să pun pauză acum când consider, da, nu încă. Asta face cu cartofi. Minigame cu cartofi. Minigame cu cartofi. Ok, nu o să vorbesc. Nu o să vorbesc, că trebuie să fiu atent aici.
Asta e cartoful bun, e bun. Ala dacă vin mulți, îi dai și explodează. Am făcut acolo. Tâmpenii am făcut. Acum dau unul bun. Am dat bun la aia. Și nu s-a întâmplat cu ăla, nu stres. L-am pus aici. Dacă e să pierd, nu o să mai iasă pun pauză, după nu o să vedeți două chestii. Da, știu. Ok, am mai făcut încă unul și am câștigat două chestii. Nice. Next level. Vine fly-ul ăla cu boala lui de cap. O să pun pauză.